Bună seara tuturor telespectatorilor, mă bucur să fiu alături de dumneavoastră deja la a patra ediție a emisiunii Tradiție și Folclor și de această dată cu un invitat deosebit venit un pic mai de departe pentru dumneavoastră, toți cei care ne urmăriți. Este vorba despre domnul Doru Pop și spune bună seara! Bună seara ție, Anuța, și tuturor telespectatorilor care știu că sunt într-un număr foarte mare și mă bucur din suflet că bistrițenii sunt alături de tine și din așa, și alături de cântecul popular și alături de toți invitații noștri și prezenții în fiecare miercuri. Mă bucur să știu că bistrițenii sunt și de partea mea și tocmai de asta am vrut să le fac și surpriza cu cu acest costum popular, cu această cămașă foarte frumoasă. Eu am rămas un pic șocată când am văzut, am zis, dar nu se poate, sunteți din Mureș, cum cămașa asta e la noi din zonă, mai ales e pe Valea Ilvelor. Ai văzut, tocmai asta e, am și o plăcere să, să-l felicit, nici nu știu cum să spun, să-i mulțumesc din suflet cu mătrului meu. Am o finuță, am finuță pe care o cheamă Ionela și o pupă nașul, moșul, că acolo la, pe Valea Ilvei se spune moșul, da. O pupă moșul și o iubește foarte mult și aștept să mergem la pescuit, la, la o cabană frumoasă. Unde mergeți la pescuit? La Colibița. La Colibița, pe mai da. Aveți vreme și de pescuit? Am avut în ultimii 2 ani o dată vreme. Foarte frumoasă cămașa, într-adevăr, foarte frumoasă. Știi că tata a avut o cămașă când s-a căsătorit cu mama, părinții mei s-au căsătorit în costum popular, așa era pe vremea aceea. Și extraordinar de frumoasă cămașa, seamănă un picuț cu asta, dar tare faină. Asta e cămașa bunicului finuței mele. Deci adică bunicului harapașcu Ion, cu mătrul meu de la Ilva și îl pup și pe-ndraga familie îi pup și să știe că iubesc. O surpriză pentru toți telespectatorii noștri. Doru Pop îmbrăcat în costumul nostru de pe Valea Ilvelor, mai ales o surpriză plăcută pentru mine. Cine știe, poate să primesc într-o bună zi și o pălărie de aia cu păun, un clop cu păun și am să vin cu mare drag și cu clopul, dacă o să-l primesc. Și când ne încântați, când veniți pe aici pe la anunț, pe la spectacole, veniți îmbrăcat în costumul nostru popular de pe Valea noastră. Dacă o să fie iarna. Și nu credeți că o să se supere mureșenii? Nu. Nu, de ce? Nu. Nu trebuie să se supere pentru că ei știu că sunt de-a lor și respect costumul național. Am și, de exemplu, uite, pantalonii sunt moștenire de la tatăl meu, cureaua la fel, cu toate că tatăl meu cureaua spunea curea de bistrița. Așa e, cureaua e... Așa și spunea tata, curea de curea bistrița. Din zona noastră. Da? Păi acum ce mi-e bistrița, ce mi-e Mureș? Suntem frați, suntem când la o palmă de... spotul... Mă întrebam cu colegul meu cum să spunem Doru Pop de pe Valea Mureșului, din Reghin. Și ne-am hotărât într-un final de pe Valea Mureșului. Păi, am înțeles că sunteți căsătorit la Reghin. Da, sunt căsătorit la Reghin. De fapt, eu vin de pe Valea Gurghiului, din județul Mureș. Poate nu sunt prea modest, dar este una dintre cele mai frumoase văi din ce avem noi în România. Este foarte frumoasă Valea Gurghiului, chiar de la Hodac. Nu știu, poate știi și tu un pic de istorioară cu Hodac și Ibănești. Un pic. Hai că spune o fază. Când s-a instaurat democrația, toată lumea, na, colectivizare, una alta, și hodăcenii și bășteni au ieșit la podul Hodacului și a zis, nu, până aici democrație, de aici încolo Hodac și Ibănești. Înțelegi? Și a intrat în istorie chestia asta. Și nici nu i-au colectivizat niciodată. Niciodată. Nu, da, nu au reușit. Păcat. Nu păcat. Foarte bine că nu. Pentru că omul a zis, da, e pământul meu, lucrez eu. Bravo. Ca și cum cu banii, știi? Bravo. Ai bani, îl folosești tu. Avem căști, este prima dată când avem căști, iar colegii mei mi-au șoptit în casă că avem un telefon. Și nu orice telefon, avem un coleg. Mă bucur. Bună seara. Bună seara. Să rămână frumoasă, domnișoară. Bună seara. Te salut, domnul Doru. Sandu, capitan la telefon. Doamne ajută, Sandu. Ce mai faci, stimate domn? Mă bucur să te aud. Mă bucur mult pentru că ești din nou la Bistrița. Am intrat doar să te salut, să-ți spun felicitări, baftă mai departe, să cânti tot așa fain. N-am fost colegi de trupă, să-i spui la Anica să știe pe vremuri. Păi,
Am crezut că o să mă introduc pe un canal de colaborări cu bistrițenii și am să-i spun foarte multe lucruri și chiar vreau să-i salut pe toți foștii mei colegi. Eu da, am înțeles. Am cântat în Bistrița. De-abia aștept să aud. Da? Da, să știi, anunța că Doru a cântat la Bistrița sau câțiva ani. Și a cântat muzică ușoară, nu populară, da. Și chitarist. Da, stați puțin, imediat îl luăm noi la interogatoriu, imediat, sigur. E problemă. Da, sigur, asta peți acum, poți să pui întrebări acum. Te salut, Doru, încă o dată. Și eu, Sandu, bună sănătate, succes mult mai departe. Te pup. Mulțumim. Și pe toți colegii. Să rămână, te pup. Mulțumim, vă pup cu respect, domnul Sandu, căpitan, colegul nostru drag, un om deosebit. Un om foarte talentat. Și cântă foarte frumos. Și cântă foarte frumos, extraordinar de frumos, mai ales că cântă toate genurile și este un om modest, un om cu bun simț. Și se poate așa ceva să cântați dumneavoastră prima dată muzică ușoară? E bine, acum nici și pe urmă să îmbrăcați costumul nostru tradițional, foarte tradițional. Cum de nu v-ați apucat de... Nici Sandu, căpitan, nu știe chiar exact... Dar cum de-ați ajuns să cântați la Bistrița? Păi... Și mai ales câțiva ani? Nu foarte mulți. Am cântat, de fapt cum? Prima dată eu am cântat muzică populară, ceea ce nu știe Sandu. Eu de pe la vârsta de 3 anișori începeam să visez că o să fiu... Cam de vreme. Păi cam de vreme, dar dacă mama mea s-a trezit noaptea la orele 2-3 cu fiul său cântând în grădina cu flori multe... Cred că este foarte mândră de feciorul ei acum. Da, și să știi, chiar și tatăl meu este mândru de acolo de unde este. S-a dus foarte mândru și mi-a promis că o să fie mândru de mine. Așa e viața, n-avem ce să facem, mergem mai departe. Deci am cântat muzică populară și pe urmă, ale tinereții valuri, am zis și eu când am văzut prima chitară pe viu, hai să încerc. Am încercat. Chitarist. Așa de bine am încercat încât am ajuns să cânt și cu trupă de la Bistrița. De toți marii soliști, știi că pentru început au cântat la un instrument. Alții au fost toboșari, mari artiști. Multă lume nu știe, dar îi ajută foarte mult. Așa că, dragi tineri soliști, interpreți, ar fi foarte bine să încercați să cunoașteți măcar un instrument. Acum nu o să trebuiască să învățați la atâtea instrumente câte știu alții, că e mai greu, dar măcar unul, prinde bine. Nu? Așa e. Așa e. Eu pentru început aș vrea să ascultăm două melodii, două videoclipuri. O melodie care îmi place mie extraordinar de mult, Zâț Țigani, așa. O melodie foarte cerută la postul nostru de radio, unde colaborăm la Radio Samus, unde sunteți foarte ascultați și foarte, foarte, foarte cerut și sperăm să fiți prezenți și acolo într-o emisiune, pentru că mă bucur. Ascultătorii noștri vă iubesc foarte mult. Promit că am să vin și acolo într-o bună zi, dar îi rog pe telespectatori și mai ales pe ascultătorii tăi de la radio să fie un pic mai atent și la celelalte cântece, să vadă cât de frumoase sunt și ele. Cu siguranță și celelalte cântece sunt foarte plăcute pentru ascultătorii noștri, dar pentru început ascultăm melodia N-am o scară să mă sui și pe urmă melodia Zi Țigania așa. Doru Cop pentru toți telespectatorii noștri. N-am o scară să mă sui, măi Dorule, până-n altul cerului, măi Dorule, măi, să-l întrebă Dumnezeu, unde-i norocul meu, unde-i norocul meu, măi Dorule. Ne-am făcut una din flori, măi Dorule, și-am suit până la nori, măi Dorule, măi,
dar pe când să trec mai sus, tinereța mi s-o dus, tinereța mi s-o dus, măi dorule. Dumnezeu mi-o dat răspuns, măi dorule, că am avut noroc de-ajuns, măi dorule, măi. Când eram copil micuț, mama-ntraistă mi-l-o pus, măi dorule. Dar eu l-am pierdut în iarbă, arde-l-ar focul să-l ardă, arde-l-ar focul să-l ardă, dorule. Faină-i mândra și frumoasă, dar-i tare mincinosă, dar-i tare mincinosă. S-o jura că mă iubește, dar cu altul se-ntâlnește, dar cu altul se-ntâlnește. Zi țigane așe, zi cum îi pute, că ți-o-i dată ce-o-i ave. Zi țigane așe, zi o care-i vre, să uit de durerea mea. Satul întreg mă povestește că mândra mă păcălește, că mândra mă păcălește. Eu satul aș întreba, dar mă tem de ce-o-i afla, dar mă tem de ce-o-i afla, mă. Zi țigane așe, zi cum îi pute, că ți-o-i dată ce-o-i ave. Zi țigane așe, zi o care-i vre, să uit de durerea mea. Mai bine mă facă surd și pe nimeni nu ascult, și pe nimeni nu ascult, mă. Mândra-i pe lume umblată, nu o poți nelegată, nu o poți nelegată. Zi țigane așe, zi cum îi pute, că ți-o-i dată ce-o-i ave. Zi țigane așe, zi o care-i vre, să uit de durerea mea. Ajungă-te mândra maru, să-l poți duce cu carul, să-l poți duce cu carul. Să te calce dorul bine, că m-ai făcut de rușine, că m-ai făcut de rușine. Zi țigane așe, zi cum îi pute, că ți-o-i dată ce-o-i ave. Zi țigane așe, zi o care-i vre, să uit de durerea mea. Zi țigane așe, zi cum îi pute, că ți-o-i dată ce-o-i ave. Zi țigane așe, zi o care-i vre, să uit de durerea mea.